Și tu te-ai săturat de țepele de pe Temu? Ok, atunci hai să vorbim despre elefantul din încăpere, pe care cei mai mulți îl ignoră. Știți care e faza cu căștile wireless din România? Ori dai 600, 800, 2500 de lei pe ceva premium, ori iei ceva random de pe net. Și apoi te rogi să funcționeze mai mult de o lună. Emotional damage! Eu zic că mai există o a treia cale. Și am aici pe masă 6 perechi de căști care costă între 140 și 255 de lei. Niciuna nu e mai scumpă de atât. Practic, dacă le iei pe toate la un loc, ești mai ieftin decât multe din mărcile premium, deși astea livrează 80-90% din ce promit acele mărci. Nu sunt de lux, nu sunt premium. Sunt la o fracție de preț însă. Dar cea mai scumpă dintre ele nu e neapărat cea mai bună pentru tine. Și asta o să încerc să vă demonstrez în următoarele minute. Înainte totuși să intrăm în specificații și teste, trebuie să înțelegeți puțin naming-ul. Pentru că la marketing noi ne-am făcut de cap. Le-am zis doape de urechi. A început ca o dumă la prima generație, care, apropo, e deja sold out, oamenii ne și întreabă când mai aducem, așa că am zis, Doamne ajută să o facem lată din nou. Faza e că atunci când ai vreo 6 modele de căști noi și trebuie să le diferențiezi cumva, poți fie să le dai nume Corporate Boring, gen, nu știu, Model X7000 Pro Max Ultra, sau poți să te distrezi puțin. Așa că avem aici pe masă, astăzi pentru voi, țineți-vă bine, acele doape de urechi, încă niște doape, doar doape, unele doape, noile doape, niște doape. Dacă n-ai reușit să ții minte, nicio problemă, până la final cred că o să înțelegi care e diferența importantă dintre ele, cel puțin una dintre ele, cred eu, că s-ar putea să-ți fie de folos. Ca să fiu sincer, încă puțin și rămânem fără adjective. Bravo, Ioana! De data asta, ea l-a denumit, trebuie să recunosc, așa că clap in the chat pentru Ioana. Haideți, clap in the chat, vă rog. Dar, hai să facem ordine, că nu poți compara mere cu pere. Să începem cu grupa întâi și o să le împart, uite, fix cam așa. Pe open ear sunt cele care nu intră în ureche, stau pe ureche și aici avem doar și încă niște. Doar și încă niște. Îți dai seama care sunt cele mai frumoase și care sunt gândite pentru fete. Astea nu intră în ureche, stau pe ureche. Genul acesta de căști m-au câștigat și pe mine recent pentru că, uite și tu cât de ușor este să le pui. Astea nu mai cade aici. Am văzut oameni care au renunțat la căști premium pentru formatul acesta și îi înțeleg de ce. De-aia le-am adus. Și se și scot foarte ușor. Încă niște sunt cele mai frumoase de pe masă, trebuie să recunosc. Fancy. Amândouă sunt perfecte dacă alergi și vrei să auzi traficul ca să nu mori. Sau dacă lucrezi într-un birou deschis și trebuie să răspunzi când te strigă șeful la simpatii. Sau pur și simplu nu suport senzația de ceva băgat adânc în urechi. No! God, please, no! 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 Acum să trec la grupa 2. Sport cu cârlig, cu ear hook de silicon. Aici vorbesc despre acele și unele. Adică astea două. Astea sunt și mai strong. Ca să vezi bateria. Astea sunt cele mai deschise dintre toate. Diferența între astea două este că astea intră un pic mai mult în ureche. Acele sunt bune dacă vrei ceva care să se audă ceva mai tare. Chiar dacă stau peste ureche, intră ușor în interiorul lobului urechii. Asta este diferența, pe când unele stau în exterior și trimit sunetul către cavitate fără să intre în interior. Cam asta este diferența importantă dintre ele. Seamănă, dar nu sunt la fel. Am zis, trebuie să le comparăm, că nu sunt nici mere și nici pere. Acum, vestea bună este că, uite, asta o să o pun pe stânga. Am pus acele pe stânga și unele pe
dreapta, să pun râul. Asta înseamnă că cu genul ăsta de căști poți să faci, nu știu, și un backflip și nu o să cadă, pe bune. Eu le-am încercat la sală. Bine, nu fac eu backflip-uri, dar pot să sar pe o cutie la 70 de centimetri. Parkour! Și astea se aud surprinzător de bine, surprinzător de clar. Am mai zis chestia asta, nu prea mai există căști proaste în 2026. Diferența o face însă calitatea finisajelor. Materialele de la noi nu sunt de lux, dar sunt decente. Și acum trecem la grupa a 3. Deja sunt clasicele cu in-ear și over-ear. Trebuie să vi le arăt pe noile și pe niște. Astea sunt mândria noastră. Pentru că e prima dată când trebuie să fac așa ceva pe o pereche de căști. Ești pregătit? Ia uite și tu la asta. Zi-mi dacă mi-ai văzut așa ceva până la noi. Căștile astea au ecran, cu touch, pe carcasă. Da, ai auzit bine. Iar asta la altă de aici are noise cancelling adevărat. Hai mai bine să le luăm pe rând. Rămâi până la final sau derulează dacă vrei să le vezi doar pe astea super sexy. Acum însă, zic să le luăm pe rând, da? Și o să începem de la categoria entry level. Hai să le vedem pe doar. Astea sunt la 139,99. Sunt cel mai accesibil model al nostru. Am 139 de lei, nu dolari sau euro. Sunt mai ieftine decât 4 cafele pe Calea Victoriei. Dar ce primești pentru banii ăștia? Păi, Shut up and take my money. avem așa, Bluetooth 5.4, nu 5.0, nu 5.3, 5.4. 11 ore de autonomie cu tot cu cutie, IPX5, adică poți să transpiri, poți să te prinde ploaia cu ele și au conector USB-C. Nu mai trebuie să cauți tot felul de cabluri ciudate. Dar cum sună? Pentru 140 de lei, surprinzător de decent. Acum nu o să înlocuiască niște AirPods, dar pentru podcasturi, muzică, la sală, apeluri, e un shut up and take my money. Shut up and take my money. Pentru cine sunt? Pentru studentul care vrea ceva decent, fără să spargă banca. Sau pentru părinții lui. Eu zic că sunt bune și pentru călătorii, ca să nu te doară sufletul ca pe mine când rătăcești căști prin avioane și aeroporturi. Sau prin autobuze sau prin trenuri. Zi sincer, cum arată? Șmecher. Arată șmecher. Nu mă interesează atât de mult pe cât arată, ci mă interesează cât își fac treaba. La banii ăștia își fac treaba. Avem însă și ceva in-ear premium. Acestea sunt încă niște. Iar astea sunt 169,99. Deci aici se schimbă jocul. Pentru doar 30 de lei în plus, da, ai auzit bine, avem Bluetooth 6.0. Da, Bluetooth 6 există deja și face diferența la stabilitate. Scheletul ăsta care aici se îndoaie e din aliaj de titan cu memorie. Îl poți îndoi și revine. Și poți să faci asta de mai multe ori. Acum nu insist, dar uite, serios. Vezi? Acum, sincer, eu sper să reziste măcar jumătate din viața alora care costă de 3 ori mai mult pe piață în momentul ăsta. Dar primele rezultate din testele mele sunt promițătoare. Nu le abuza, să te rog, că sunt abia la prima generație la furnizorul meu. Să nu uit, au și protecție IPX6. Nu rezistă așadar doar la stropire, ci și la jet de apă. Și rezistă 42 de ore în total cu bateria. Serios acum? Uite, partea cea mai tare care e pentru mine? Eu pot să vorbesc cu voi în momentul ăsta, dar să ascult și muzică. Dar tot aud ce se întâmplă în jur. Acum să dau muzica un pic mai încet, însă mi se mai pare o chestie interesantă. Spre deosebire de alte modele pe care le-am văzut în piață, ei au făcut difuzorul acesta orientat către canalul urechii, nu aici. La alți producători arată un pic diferit chestia asta. Verdictul meu după niște teste rapide, păi dacă faci sport sau lucrezi în medii unde trebuie să fii aware, astea la 170 de lei, serios acum, sunt no-brainer. Uite și tu ce sexy e cutiuța asta. Și fii atent ce sexy intră, ia uite. Astea arată mai scumpe decât sunt. Sincer, tare mie că asta o să fie primele sold out. Și acum să trecem la războinicii din sală. Acestea sunt unele și acele. Acum vine partea interesantă pentru că am două modele destul de similare, diferența la preț e de doar vreo 10 lei între ele. Dar care merită pentru tine? Păi, unele sunt 179,99. Asta este un design sport deja de acum clasic cu ear hook. Ai cutiuța cu 4 LED-uri, deschizi, le scoți, le pui după ureche
și spun imediat că sunt conectate. Ce-mi place chestia asta este că au acest display discret LED pe carcasă la banii ăștia, dar poți să vezi aproximativ procentul de baterie. Simpatic, nu? Partea care mă interesează pe mine cel mai mult este că astea nu intră în ureche, ci trimit sunetul către ureche, cu aceste difuzoare destul de babane din interior. Ca să fiu onest până la capăt, trebuie să ai grijă tu de cutiuța asta, pentru că s-ar putea să zgârie însă destul de repede. Și la AirPods se zgârie, știu, dar trebuie să zic astea negre. Deci, diferența între ale noastre și alea de la Apple este că alea se zgârie pe alb. Și pe lux. Acum, hai să vorbim despre acele doape la 189,99. Și astea sunt de sport, dar cu un pic de gaming mod și astea au mai multă autonomie, de 45 de ore. Și au și afișajul ăsta care îți arată, nu știu cât de bine se vede, dar eu îl văd și mi arată procentele de autonomie. Oricum, 45 de ore, 5 ore în plus, latența însă mă interesează la 0,038 de secunde. Asta ne-a zis producătorul, eu nu sunt gamer să testez, spuneți-mi voi după ce le cumpărați, pentru că cei mai mulți probabil o să le ia să facă ce fac eu acum, adică să le conecteze la un telefon și da, să facă un pic de gaming ocazional, dar pur și simplu le bagi după ureche și știi că asta intră și trimite sunetul mai aproape de suflet. Dar și astea, evident, stau foarte bine pe urechi, nu? Arată ok? Sunt negre, sunt discrete, nu o să-și dea seama nimeni ce brand ți-ai luat. Tu o să știi doar că ai făcut economie. Cu gaming mod, însă, asta e șmecheria. Zero delay între ce atingi și ce auzi. Eu cred că astea se vor vinde după ce se termină celelalte sau poate că avem și gamer printre cei care ne urmăresc. Cine mai bagă un PUBG, un Call of Duty sau cine știe ce, orice fel de shooter, pentru că acolo o să simți diferența. Că de-aia le-am căutat pe astea cu conectivitatea un pic actualizată, cu drivere pentru 2026. Concluzia mea, dacă nu ești gamer așadar, ia unele doape, asta din stânga la 179 de lei, ca să mai economisești ăia 10 lei pe transport. Dar dacă te joci pe telefon, acele doape merită fiecare bănuț în plus. Eu le-am zis The Showstoppers. Astea sunt vedetele noastre. Sunt noile doape și niște doape. Ok, aici e momentul în care trebuie să fiți un pic atenți pentru că următoarele două modele au fiecare câte un factor de wow. Am încercat să aducem și așa ceva. Ceva pe care nu l-am mai văzut la prețurile astea sau n-am mai văzut așa ceva deloc. Așa arată căștile smart de buget în 2026. Și hai să vorbim în primul rând despre noile doape. 239,99 de lei. Uitați-vă bine la cutiuța asta și uite ce simpatic este din cutie. Fii atent. Ai văzut asta? Nu știu ce gumă ți-ai luat tu la rol. Dar ce-mi place chestia asta? Vai, ce-mi place când fac așa. Ia uite și tu. Acum, trebuie să vă zic faza cea mai tare din tot ce ai văzut săptămâna asta pe internet. Te provoc să-mi spui dacă ai găsit ceva mai șmecher la banii ăștia pe internet săptămâna asta. Fii atent. Vezi ecranul ăsta? Ce vezi aici nu e doar un display LED care arată ora. E un touch screen. Am control pentru muzică. Dau înapoi, dau play, dau înainte. Pot să văd dacă sunt conectate și câtă baterie am. Apoi am egalizare direct pe cutiuță. Părerea mea este că poți să faci mai degrabă egalizarea în Spotify sau pe telefonul tău, dar dacă vrei poți să o pui și de aici. Apoi poți să controlezi volumul până la un punct. Poți să controlezi luminozitatea acestui ecran. Deci, căștile astea au propriul lor creier. Și poți să schimbi wallpaper-ul. Dacă nu ți-a plăcut ceasul de mai devreme, nicio problemă, poți să pun niște bule, poți să pun chestii pe care le-am mai văzut și pe alte ceasuri inteligente. Uite ce-mi place asta. Sau pot să le găsesc. Și hai să vedem cum facem să le găsim. Dacă le scot. Sincer, nu se aud prea tare. Da? E prima generație, e bine măcar că fac un sunet. Ale mele, alea de premium nu fac sunete la fel de convingătoare. Important e că dacă e liniște în încăpere, s-ar putea să le dibuiești unde sunt. E o funcție bonus. Toate funcțiile pe lângă sunet, apropo, sunt bonus, da? Și partea care mi-a plăcut cel mai tare, lanterna. Ecranul ăsta este suficient de puternic încât pe întuneric o să te ajute să te descurci ca să nu te împiedici. Și poți să schimbi și limba de aici. Sunt câteva limbi suportate. Cel mai probabil o să lași pe engleză, dar suportă germană, franceză, italiană, o limbă pe care nu o vorbim, spaniola și încă o limbă pe care nu știm ce scrie acolo.
Iar aici, dacă legi la telefon, pe anumite modele o să poți controla camera pentru că îl vede ca un clicker pentru telefonul tău. Fii atent ce frumos scrie Friday. It is Friday, mă dudes. Totuși, hai să vedem cum stau în urechi. Pentru că aceste căști vin de la același furnizor care ne-a făcut nouă prima generație de doape și îți stau bine, sunt tari și sunt convingătoare. Adică, n-arată rău, nu? Sunt niște căști true wireless, corecte în urechi. Nu sunt doar un gimmick cu ecran aici, le vei putea folosi. Și încă o dată, și la astea, dacă le rătăcești, o să te doară sufletul, dar nu la fel de tare ca la alea care costă în euro. Și poți să-i setezi și ora de pe el, știi? Că trebuie să-i setezi ora manual. Am uitat să zic chestia asta. Hai totuși să le și împerechez. Uite mă, dacă am legat, mă lasă să schimb. Ce tare. Club. Ok. Și acum hai să schimbăm, să dăm... A dat drumul la muzică. Merge cu iPhone-ul. Este, mă las să schimb și volumul acum. Mi-a făcut poză. Am remote. Merg surprinzător de bine. M-am speriat prima oră că nu merge egalizarea, dar merge. Ce emoție am. Nu vrei să știi ce este în sufletul unui antreprenor după ce aduce marfă nouă și trebuie să o verifice. Aoleu, am transpirat pe dinăuntru. Era un pic nasol, nu? Ok, hai să vă zic un secret. Acum, că am respirat un pic ușurat. M-am dus la fabrica de la care cumpără cei mai mari și cu Q cu vai am reușit să intru ca să scot produsele astea. O să le vedeți și de la alte branduri cu un pic mai mult branding și mai mult fancy în 2026. Da? Așa că de-aia este un deal foarte bun. Negociez și m-am prietenit cu oamenii ăștia de ani de zile. Hai să vorbim și despre ultimul produs de pe masă, dar poate cel mai important. Niște doape. 255 de lei, fără un ban. Este flagship-ul nostru. Aici ajungem la regele colecției. Trebuia deja să le spun capacele cât de mari sunt, că nu mai sunt doape, dar trebuie să păstrăm naming-ul. Sunt primele noastre over-ear, full size cu active noise cancelling. Ce înseamnă chestia asta? Că le pui pe cap, uite așa. Să văd eu care e dreapta. Cam așa, asta e dreapta. Le pui pe cap, acoperă toată urechea și au și noise cancelling, dar și pasiv și activ. Ce înseamnă chestia asta? Este că dacă apăs butonul, nu mai auzi nimic. Adică nu o să mai aud mai nimic în jurul meu. Oricum deja auzeam destul de puțin. Căștile astea promit și livrează o reducere de cel puțin 30 de decibeli. Este acolo în zona medie, sunt căști mult mai competente pe piață, dar din nou, au prețuri în euro. Dar și astea au 5 microfoane pe care să ai grijă să nu le atingi, să nu le freci, ca să nu facă tot felul de sunete ciudate. Uite, unul aici, încă unul aici, aici, aici și încă unul aici. Toate microfoanele astea lucrează împreună pentru a livra așa un mod transparent cu care auzi tot ce e în jur, un mod balansat care filtrează zgomotul, dar păstrează vocile, relativ decent, dar și un mod de noise cancelling full pentru liniște totală. Afirmația însă cea mai puternică dintre toate este chestia asta cu 50 de ore de autonomie. Trebuie să vă spun sincer că nu am apucat încă să testez. Ar trebui să stau 7 zile cu câte 7 ore pe cap dar promit că o să fac în următoarea săptămână. Însă mă bucură să vă spun că avem un driver de 40 de mm care livrează un bas care se simte. Dar încă o dată, nu recomand să dai la maximum. Uite, hai să vedem. Aceeași melodie, aceleași căști. Nu știu dacă știi, dar pe iPhone există o funcție că poți să limitezi volumul maxim, da? Vrei să auzi cum sună căștile astea cu volumul limitat la nivelul de protecție pentru urechi? Hai încoa. Asta e blind test, da? Volumul e în față aici. Ce ai zis? Volumul e aici. Da, nu, voiam noise cancelling-ul. E butonul mare. Da. Dar nu mă așteptam să fie atât de egal, știi? Să nu-ți rupă urechile vocea. Credeam că o să se audă mai tare vocea decât basul, știi? Dar se aud super. Dar cum e basul? Cum ți se pare basul? Mi se pare mișto. Față de ce m-am obișnuit eu, că am niște căști care nu șmecheresc, niște căști normale. Astăzi relativ aproape de căștile alea. Deci, dacă găsiți în zona asta de preț căști cu bas mai echilibrat, mai curat ca al nostru, vă rog să-mi spuneți. Dar știu că mai sunt, cum le spunem mai de la Skull Candy? Da.
Am avut niște skull crushere, dar alea Niște skull fără crusher. noise cancelling. Exact. Cele vechi fără noise cancelling. Astea au și noise cancelling, au și basul ăla. Practic, asta e următoarea noastră competiție. Însă, partea cea mai importantă pentru mine este că le-am adus cu tehnologia în 2026, adică avem Bluetooth 6 pentru stabilitate. Și vin și cu cablu auxiliar, adică le poți folosi și pe fir dacă ești gen, încă. Dacă ai ceva de la care vrei să asculți. Și era să uit, fii atent. Sunt pliabile pentru transport. Singura problemă este că la banii ăștia nu avem în cutie pentru tine și o husă de transport. Acum, serios, la 255 de lei găsești noise cancelling de calitatea asta. La alții, competiția începe de la 400-500 de lei. Brandurile premium sunt de 4 ori mai scumpe. Astea oferă 80 încă o dată, 90% din ce găsești la brandurile de top, dar fără un logo de 200 de euro. Ok, deci hai să recapitulăm. Care doape sunt pentru tine? Păi, toate sunt faine. Dar întrebarea este, vrei ceva care merge și nu vrei să suferi? Dacă se rătăcesc, ia-ți doar doape la 139. Gata. Dar dacă faci sport și vrei să auzi încă mediul din jurul tău, ia-ți încă niște doape la 169. Titanul ăla e next level. Sală, alergat, fitness, unele doape la 179 de lei. Display-ul e super util. Ești gamer pe telefon sau doar îți place designul? Acele doape la 189. Zero latență. Dacă vrei să impresionezi cu tech cool, noile doape la 239 de lei, ecranul cu touch e șmecherie. Dar dacă vrei cea mai bună experiență audio din tot ce ți-am arătat de pe masă, niște doape / capace la 254 de lei. Pentru că viața fără zgomot e altă viață. Toate linkurile pentru aceste produse sunt în descriere și sub acest video. Dar nu vor rezista mult în depozit pentru că, serios, acum eu nu sunt Amazon să am stocuri mari și chiar le vindem la cel mai bun preț din piață pe verificate. Stocurile noastre sunt limitate pe bune, deci nu amâna. Serios acum, ultima șarjă de anul trecut s-a terminat de peste o lună. Iar acum, it's gone. Și dacă ai comandat, mai am o rugăminte la tine. Lasă un comentariu mai jos, după ce le primești, sau poate îmi trimiți un e-mail pe info@gb.ro. Vrem să știm ce părere ai despre ele. Merită sau nu merită banii tăi? Cam atât însă pentru astăzi. Sper că ți-a fost de folos ce ai aflat. Dă un like, un share și un subscribe și pe data viitoare să vă fie numai bine.